vor să înceapă sărbătorile de iarnă la Iași. La fel doriți, băiată, nu? La fel doriți, nu? Dorbeți colinde, luminiții frumoase, nu? Vreau să vă doresc să aveți sărbători frumoase. Vreau să vă spun că fac tot efortul ca să avem sărbători foarte frumoase la Iași, evenimente frumoase. Sper ca în această lună speranța să fie în casa fiecare dintre noi și bucuria sărbătorilor și bucuria unității și bucuria de a fi împreună, de a petrece împreună aceste sărbători în liniște, în pace și de ce nu, în înțelegere. Am ales o fetiță, nici nu știu cum o cheamă, dar am văzut-o aici lângă Alexia. Și o să rog pe ea să ne ajute să aprindem luminile de sărbători de iarnă. Sunteți de acord? Da! Ia, Alexia! Hai să începem să numărăm. 5, 4, 3, 2, 1... La mulți ani! Hai, Alexia, spun la mulți ani! La mulți ani! Bravo, Alexia! Și dați-mi voie să o rog pe doamna directoarea operei din Iași, pe doamna Rancea, o iubiți? Da? Să vină lângă mine și să îi mulțumim foarte mult că astă seară corul de copii al operei ne vor cânta colinde frumoase ca să ne bucurăm și să începem cu semnătate, cu să deschis aceste sărbători de iarnă. Vă mulțumesc foarte mult și de-abia aștept să ascultăm colindele. Haideți, copii! Haideți!